Primul lucru la care doresc să mă refer este numirea domnului Teodor Meleșcanu în funcția de vicepreședinte al ALDE. Domnul Meleșcanu ni s-a alăturat. Săptămâna trecută n-a ieșit cum am vrut noi să planificăm, am vrut să anunțăm astăzi, dar întotdeauna pe știri se află totul. Pe surse.ro. Pe surse, pe tot felul de canale. Și astăzi am formalizat însă decizia referitoare la numirea domniei sale în funcția de vicepreședinte. Va avea ca responsabilitate principală problemele de politică externă și